Un oaspete des la Centrul de Plasament Raza Soarelui din Sângerei este doamna Ecaterina Meaun. Și de data aceasta, doamna n-a uitat de noi și a venit în ajun de an nou școlar cu niște surprize pentru toți copiii de la Centrul Raza Soarelui din orașul Sângerei. Doamna Ecaterina, dacă ne puteți spune, cu ce ne-ați călcat pragul centrului și de data aceasta? Vreau să vă zic că astăzi sunt aici ca reprezentant a Ministerului Afacerilor Interne. Eu și împreună cu două colegi de ale mele, Tamara Graur și Luminița Chiperi. În cadrul reformei Ministerului de Interne a fost reorganizat Centrul de Plasament pentru Minori. Bineînțeles că bunurile acestui centru s-a pus întrebarea să fie donate altor centre pentru copii sau case de copii. Am ales, bineînțeles, fiindcă mi este mai aproape sufletului Raza Soarelui de la Sângerei și la fel am decis să aducem ceva bunuri la Centrul de Plasament pentru bătrâni, Agape, la fel din Sângerei, și am mai selectat o casă de copii de la Hârbovăț, la care la fel vor beneficia de unele bunuri care le are Ministerul de Interne. Să știți că chiar în ajun de 1 septembrie, darurile care le-ați adus dumneavoastră sunt foarte binevenite, sunt foarte așteptate. Jocurile, hăinuțele, rechizitele școlare, de tot ce s-a adus din partea centrului, nu ne rămâne decât să-i zicem Ministerului Afacerilor de Interne un mulțumesc mult pentru aportul acordat centrelor de la Sângerei. Este plăcerea noastră, vă transmit și un salut din partea Ministrului Afacerilor Interne, domnul Dorin Recean, în primul rând. Dumnealui, de fapt, intenționa să vină să vă facă o vizită, dar, din păcate, are un program foarte încărcat și nu a reușit. Dar am fost noi împuternicite de a reprezenta Ministerul și o facem cu mare plăcere. Bineînțeles că, după cum ați menționat, în bunurile care le-am adus sunt și rechizite școlare, și hăinuțe, și veselă, și produse alimentare. De toate care am considerat noi că ar avea nevoie centrul de plasament și copiii care sunt aici, fiindcă știu de ce au nevoie, știu că au nevoie, cel mai mult au nevoie de căldura părintească, din păcate, pe care nu o au, dar dacă putem cu ceva să-i ajutăm, îndemn pe toată lumea. Vă mulțumim mult și sperăm că această donație să nu fie ultima. Cum o faceți ca de fiecare dată. Vă mai așteptăm la centrele din orașul Sângerei. Bineînțeles, nu este nici prima mea vizită și vă asigur că nu este nici ultima mea vizită. Cu siguranță, cu ce voi putea, da? Cu ceea ce le place copiilor când spun că vrem apă dulce, da? Cu apă dulce și tot voi veni. Neapărat. Vă mulțumim.